N-are, mă, cum să nu-ți placă. Ce să nu-ți placă? Fii atent aici. Bună, dragii mei, eu sunt Mihai și astăzi vreau să vă prezint un burger care îmi place mie tare mult de tot pentru că e un pic picant. The Spicy, spunem noi. Vită Black Angus, salată iceberg, un sos burger pe care îl facem noi în casă din maioneză, ketchup, tabasco, sos englez, puțin muștard Dijon și cam atâta, cred. Sare și piper. Seamănă cu sosul pe care îl punem în tartarul de vită, dacă știi. Da? Un pic picant de la tabasco. Și ca să pronunțăm toată partea asta picantă, i-am pus și niște jalapenos. Care vine și ca o murăturică. Acrișor, că jalapenos ăsta e acrișor. Cred că ăsta e preferatul meu. Bun, rău. Îmi zicea mie un client, bă, The Spicy e cel mai bun, garantat. N-are, mă, cum. Băi, avea dreptate. E bun rău. Homemade sauce. Burger sauce. O nebunie. Iar cartofii ăștia proaspeți. Aoleu. S-a terminat șmecheria. După ce mănânci burgerul, 3-4 zile tot mă pomenești. Mamă, ce burger am mâncat, ce burger am mâncat.